Normal, partida trebuie să se mai joace încă 2 minute. Steagul Roșu forțează victoria. Beşiktaş trece printr-un moment foarte greu. Gheorghe a executat. Sabri, gol! Nemaipomenit! Nemaipomenit! Bravo, băieți! Este formidabil ce ați făcut în aceste 5 minute! Pe care Mario o bate, jucătorii brazilieni plimbă mingea până la Juninho, care fentează în careul nostru, îi pasează apoi lui Edu, care cu un șut în diagonal îl bate pe portarul nostru. Executat Iordănescu, gol! În campionatul 1973-1974, al 56-lea campionat de fotbal al României, Universitatea Craiova devenea pentru prima dată campioană României de fotbal și mergea în prima rundă din Cupa Campionilor Europeni. Dinamo București și Steagul Roșu Brașov mergeau în prima rundă din Cupa UEFA. Giu Petroșan, câștigătoarea Cupei României, mergea în Cupa Cupelor în prima rundă, iar Farul Constanța mergea în Cupa Balcanică, toate pentru ediția 1974-1975. Oprim un pic acest episod pentru a rămâni curiozitatea unora de ce am început cu 1973-1974 și nu am continuat cu anul 1980-1981. Pentru că avem un respect pentru privitori, îl salutăm pe Francisco Gomez Moreno, care dorește, dragi prieteni, să vadă istoria echipei naționale de fotbal a României din anul 1974 până în 1979. În acest episod o să-i arătăm toate meciurile jucate de tricolori în anul 1974. Sper să-l mulțumesc! Iar următoarele 5 episoade vor fi dedicate în special lui și tuturor privitorilor canalului Bogdai. Pe 18 septembrie 1974, de la ora 16, pe stadionul Bolu, Dinamo București își întâlnea echipa turcă Boluspor, contând pentru prima rundă din Cupa UEFA. Meciul s-a terminat cu victoria albroșilor cu doar 1-0, gol înscris în minutul 35 de Agustin Deleanu. Pe stadionul Dinamo, pe 2 octombrie 1974, de la ora 15, s-a jucat returul dintre Dinamo București și Boluspor, contând pentru prima rundă din Cupa UEFA. Meciul s-a terminat cu scor de 3-0 pentru formația noastră. Golurile fiind marcate de Dinu în minutul 37, Dumitrache în minutul 48 și Lucescu în minutul 85. Dinamo trecea mai departe cu scorul general de 4-0. Pe stadionul Dinamo, pe 23 octombrie 1974, Dinamo avea să întâlnească formația germană FC Cot, contând pentru runda cu numărul 2 din Cupa UEFA. Meciul s-a terminat la egalitate 1-1, golurile fiind marcate de Detlef Lucer în minutul 41 și Cornel Dinu aducea egalarea pentru Dinamo în minutul 65. Pe stadionul Colm, pe 5 noiembrie 1974, de la ora 21, Dinamo avea să joace returul cu FC Colm, contând pentru runda cu numărul 2 din Cupa UEFA. Alburoșii avea să conducă cu 2-0 grație lui Gustov în minutul 3 și a lui Georgescu în minutul 8. Ca în minutul 18, Oborat să reducă din diferență în prima repriză, ca Newman să egaleze în minutul 58, iar De Müller să aducă victoria în minutul 73 pentru germani, după ce Cornel Dinu primea al doilea cartonaș galben și Principiul Roșu în minutul 64. Pe 18 septembrie, pe stadionul Inonu, de la ora 18:30 s-a jucat meciul dintre Beşiktaş Istanbul și Steagul Roșu Brașov, contând pentru prima rundă din Cupa UEFA. Meciul s-a terminat cu scorul de 2-0 pentru formația turcă, golurile fiind marcate de Sinan Alegoglu în minutul 63 și de Tescan Ozan în minutul 89. Pe stadionul Tineretului din Brașov, pe data de 2 octombrie 1974, s-a jucat returul dintre Steagul Roșu Brașov și Beşiktaş Istanbul, contând pentru prima rundă din Cupa UEFA. Meciul s-a terminat cu scorul de 3-0 pentru brașoveni, golurile fiind marcate de Petru Kadir în minutul 86 și de Gheorghe Șerbenoi în minutele 89 și 90+1. Dar să urmărim golurile comentate de Cristian Țopescu. Sunt aproximativ 8.000 de spectatori pe stadionul Tineretului din Brașov.
Vremea este admirabilă, de altfel ca întreaga atmosferă. Atacă brașovenii prin Gheorfi. Dribling prelungit al lui Gheorfi și prima mare ocazie de gol este ratată de Pescaru. Pescaru lansează pe Gheorfi. Situație bună pentru Gheorfi. Centrarea e la Papuc cu piciorul stâng, respinge Zecheria, în golmășeală în care Sabri plonjează, poarta-i goală. Cadar însă alunecă și atacul este respins pentru moment doar. Balonul la Mateescu, dar apărarea turcă este acum grămadă în careul propriu și Zecheria respinge mult departe. Acțiune foarte frumoasă în acest al 38-lea minut al primei reprize. Hârlap. Cadar. Hârlap. Prea tare. Mateescu. Pescaru. Bună centrarea, mare situație de gol pentru Steagul Roșu, bară! Cadar, șut cu stângul, gol! Mai sunt 2 minute regulamentare și probabil încă 2 de prelungiri. Va reuși Steagul Roșu în ultimul moment să refacă întreaga diferență. Gheorfi, Șerbănoiu, stângul, gol! Stimați telespectatori, este de-a dreptul extraordinar. Dar sunt complet asurzit de entuziasmul spectatorilor brașoveni, care în numai 2 minute au văzut 2 goluri splendide. Cadar și Șerbănoiu au tras identic în același colț din stânga sus al porții apărate de Sabri. Este 2-0 pentru Steagul Roșu și în cazul că partida se termină cu acest scor, vor urma prelungiri. Admirabil efortul echipei noastre în acest final de meci, când toată lumea era consolată cu ideea necalificării. Hârlam, Iambor, Pescaru, faultat. Pescaru, obstrucționat. Suntem în minutul 90. În mod normal, partida trebuie să se mai joace încă 2 minute. Steagul Roșu forțează victoria. Beşiktaş trece printr-un moment foarte greu. Gheorfi a executat. Sabri, gol! Nemaipomenit! Nemaipomenit! Bravo!
Bravo băieți, este formidabil ce ați făcut în aceste 5 minute! Pe Wolfspark Stadium, pe data de 20 octombrie 1974, Steagul Roșu Brașov la Hamburg, în runda cu numărul 2 din Cupa UEFA, a întâlnit formația germană Hamburg SV. Meciul s-a terminat cu scorul de 8-0 pentru germani. Pe stadionul Tineretului, pe data de 6 noiembrie 1974, Steagul Roșu Brașov juca returul cu Hamburg SV, contând pentru turul numărul 2 din Cupa UEFA. Meciul s-a terminat cu scorul de 2-1 pentru germani. Golul de onoare fi marcat de Gheorghe Șerbănăiu din penalti în minutul 14. Pe 18 septembrie 1974, pe stadionul Tenedis Park din Dundee, Scoția, Giu Petroșan întâlnea formația locală Dundee United FC, contând pentru prima rundă din Cupa Cupelor. Meciul s-a terminat cu scor de 3-0 pentru scoțieni. Pe 2 octombrie 1974, pe stadionul Jiu, de la ora 15, s-a jucat returul meciului Jiu Petroșan Dundee United FC. Meciul s-a terminat cu scor de 2-0 pentru olteni, golurile fiind marcate de Adalbert Rozinai în minutul 15 și Gogu Toncă în minutul 36. Dundee United FC mergea mai departe, deoarece scorul general a fost 3-2 pentru scoțieni. În Cupa Campionilor Europeni, Universitatea Craiova întâlnea pe stadionul municipal pe data de 18 septembrie 1974 de la ora 16, echipa suedeză Åtvidaberg contând pentru prima rundă. Meciul s-a terminat cu victoria echipei noastre cu scor de 2-1, gole fiind înscrise de Bo Augustsson în minutul 6, Caion Oblemenco să egaleze în minutul 15 și să înscrie gol victoriei din penalti în minutul 50. Pe stadionul Copperwallen, pe 3 octombrie 1974 de la ora 20 și 30 de minute, s-a jucat returul dintre Åtvidaberg și Universitatea Craiova, contând pentru prima rundă. Meciul s-a terminat cu victoria suedezilor cu scorul de 3-1. Gole fi marcate de Lars Andersson în minutul 6, Rem Almqvist în minutul 29 și de Wayne Wallinder din penalti în minutul 87 pentru suedezi. Drago Badin marca pentru Craiova în minutul 40, iar Åtvidaberg mergea în runda cu numărul 2 din Cupa Campionilor Europeni datorită scorului general de 4-3 pentru ei. Pe stadionul Parc du Prince, pe data de 27 martie 1974, într-un meci amical, echipa națională României întâlnea echipa similară a Franței. Valentin Stănescu, selecționerul României de atunci, îl introducea în poartă pe Necula Răducanu Saurică. A fost singurul portar prins în offside și care a reușit să marcheze 7 goluri în cariera sa de fotbalist. În 1974, Rică juca la Rapid București. A mai participat și la Campionatul Mondial de Fotbal din Mexic 1970 și era portarul cu cea mai mare experiență din acel an. În prima repriză, România termină la egalitate 0-0 cu Franța, ca în minutul 59 arbitrul englez John Homewood să dicteze o lovitură indirectă pentru francezi. Harry Michel atinge mingea, iar George Berete trage un trasor care nimerește în spate pe Gheorghe Cristache și schimbă direcția mingii, care ajunge în vincul colțului opus al porții români, lăsându-l spectator pe Erică Răducanu. Franța câștiga cu scor de 1-0 meciul cu România. Pe stadionul Cicero Pompei de Toledo din Sao Paulo, România întâlnea cea mai bună echipă din lume și campioana mondială din 1970, Brazilia. Meciul s-a disputat pe 17 aprilie 1974, unde selecționerul Valentin Stănescu îl introducea ca fundaș lateral pe Teodor Angelini, briceagul sicilian de la Steagul Roșu Brașov. Brazilia avea să câștige cu doar 2-0, gole fiind înscrise de Joao Lavinia în minutul 9 și de James Edu în minutul 20. Lavinia primește mingea în fața porții la 11 metri și cu un șut plasat în partea stângă a porții noastre îl împinge pe Erică în minutul 9. Al doilea gol, totul pleacă de la o lovitură liberă pe care Mario o bate, jucătorii brazilieni plimbă mingea până la Juninho, care fentează în careul nostru, îi pasează apoi lui Edu, care cu un șut în diagonal îl bate pe portarul nostru. Pe stadionul Vélez Sarsfield din Buenos Aires, România întâlnea echipa similară Argentinei pe 22 aprilie 1974. Meciul s-a terminat cu scor de 2-1 pentru Argentina. Valentin Stănescu îl introducea ca fundaș central pe Dumitru Antonescu în toate meciurile din 74, acesta venea de la FC Faru Constanța. Attila Gum, atacantul nostru, recuperează o minge pe partea stângă a atacului nostru, după o fază de poartă a României, fentează portarul și înscrie în poarta goală în minutul 35.
Alberto Tirantini primește o minge în care un nostru șutează într-un fundaș. Mingea ricoșează în față unde Husman șutează năpraznic în vingul porțului Rica în minutul 57. Francisco Sa ridică mingea peste apărătorii noștri unde o prinde Mario Kempes și cu un șut plasat în colțul din stânga porții noastre îl învinge pe Rica în minutul 76. Pe stadionul 23 august, pe data de 29 mai 1974, România întâlnea Grecia în Cupa Balcanică. În primul meci oficial, România câștiga cu scorul de 3-1. Golele fiind marcate de Angelo Dănescu în minutul 2, respectiv în minutul 32, Mircea Lucescu în minutul 85 și de Stavros Sarafi în minutul 11 pentru greci. Să vedem rezumatul comentat de Cristian Țopescu, nu înainte de a-l prezenta pe Ștefan Sameș, pe care Valentin Stănescu îl folosea ca libero, exact poziția pe care o avea la Steaua București. Continue tradiția frumoaselor rezultate reușite în confruntările cu 11 reprezentativ al fotbalului grec. Primul atac al echipei române, Lucescu. Lovitură cu capul, Dumitrache, gol! Autorul golului este Iordănescu, nu Dumitrache, cel care a reluat cu capul. După cum vedeți în această reluare, centrarea lui Lucescu. Din colțul careului de 6 metri, Iordănescu deschide scorul în primul minut, 1-0. So I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken. I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. So flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it pentru Antoniadis, trage Sarapis, 1-1. Like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. Executat Iordănescu, gol! Execuție identică cu cea din meciul Dinamo Steaua de duminică seara. Iordănescu marchează al doilea gol al său și al echipei române în acest minut 31. Contraatac Stroi, dar apărarea oaspeților s-a regrupat. Dinu încearcă să îi surprindă pe partea stângă pasând lui Lucescu și iată 3-1. Foarte frumoasă combinația echipei române, stimați telespectatori, în minutul 85. Stroi, Dinu și Lucescu. Gol marcat de Mircea Lucescu. 3-1 pentru România. Pe stadionul 1 mai din Constanța, pe 23 iulie de la ora 19 și 30 de minute, România întâlnea Japonia într-un meci amical. Valentin Stănescu îl folosea din nou pe Mircea Lucescu ca mijlocaș central, jucătorul ce venea de la Dinamo București. România avea să câștige cu scorul de 4-1 meciul împotriva Japoniei, goluri fiind marcate de Flora Dumitrache din penalti în minutul 23, respectiv în minutul 53, Ion Dumitru în minutul 71 și Iulian Ajnal în minutul 80 pentru România, ca pentru Japonia să marcheze Nagai în minutul 78. Pe stadionul de Cuip, pe 5 iunie 1974, echipa României avea să întâlnească Portocala Mecanică, adică Olanda, la Rotterdam. Valentin Stănescu nu a făcut nicio schimbare în acest meci. Cornel Dinu, capitanul echipei naționale, ce venea de la Dinamo București, cotea un rezultat de egalitate 0-0 împreună cu colegii săi. Un rezultat foarte mare pentru România. Pe stadionul Vasile Levski din Sofia, România întâlnea echipa similară la Bulgaria într-un meci amical pe 23 septembrie 1974. Valentin Stănescu în acel meci îl folosea pe Angelo Dănescu, jucătorul de la Steaua, în locul lui Mircea Lucescu ca mijlocaș central. Meciul s-a terminat la egalitate, scor 0-0. Pe
Pe stadionul Indersparkel de la ora 14:30 pe data de 13 octombrie 1974, România a jucat cu Danemarca primul meci din grupa a patra pentru calificare la campionatul european Iugoslavia 1976. Valentin Stănescu în acest meci ca atacant îl folosea pe Attila Gun, jucător de la UTA Arad. Meciul se termină cu scorul de 0-0, dar hai să vedem cele mai bune faze ale meciului comentate de Cristian Țopescu. Nilsson îl depășește pe Dumitru. Corner Antonescu. Prima lovitură de gol a echipei daneze. Lovitura cu capul Holmström, reflex foarte bun al lui Răducanu. Mortensen, fundaș foarte ofensiv. Și situație foarte bună ratată de Lund. Fleming Lund în imagine. Minutul 23. Răducanu bine plasat și foarte calm în această fază. Două mari ocazii de gol pentru Danemarca până acum. Dinu. Din nou Dinu. Dumitru. Lucescu. Iordănescu. Greu de tras dintr-o bucată, mingea este foarte udă. Terenul denivelat din cauza ploii continuă din ultimele 3 zile. Nilsson. Lefebvre pasă foarte precisă. Atac regulamentar al lui Geran. Holmström. Singur însă. Din urmă a venit Nilsson. Și în această fază, după părerea mea, a fost offside. Iordănescu. Radu Lundweiler. Geran. Rectific Lucescu. Radu Lundweiler. Dinu, poziție de șut. 1-2 cu Radu Lundweiler. Pasă foarte bună lui Lucescu. Reușită combinația echipei noastre. Bună centrarea lui Lucescu. Rera Kun. Și respinge Mortensen. Dumitru. Iordănescu. Radu Lundweiler. Iordănescu. Radu Lundweiler, foarte bună pasa. Larsen ratează și Lucescu trage, scoate de pe linia porții Rasmussen. Cea mai mare ocazie de gol a meciului. Șut Lucescu și Rasmussen scoate de pe linia porții în minutul 35 al primei reprize. Radu Lundweiler. Echipa noastră începe să meargă mai bine. Bun. Iordănescu la marginea careului. Foarte bun șutul din nou. Bun acum. Larsen are două intervenții excelente în minutul 36. Respinge Danielsen până la Dinu. Bună pasa cu călcâiul. Radu Lundweiler trage în Jensen. Cătmăreanu. De la mare distanță. Corner. Excelent șutul lui Sătmăreanu. Minutul 38. 30.000 de spectatori pe Idræts Park din Copenhaga. Ploaia a încetat, cerul continuă să fie înnorat. Radu Lundweiler. Dinu. Foarte bine, printre, l-a găsit pe Dumitru. Dribbling Dumitru, iese Larsen, trage Dinu, fantastic, trage Dumitru, apără Larsen. Extraordinară fază de gol pentru echipa noastră.
Jorgensen. Pericol la poarta noastră. Nilsson. Cheran în fața lui. Foarte bine Răducanu cu piciorul. Răducanu excelent. Iorzănescu, centrare bună. Lucescu, Radu Nunweiler. Fantastic, Jensen scoate de pe linia porții. În minutul 25 al reprizei a doua. Încă o dată un fundaș danez scoate de pe linia porții un gol gata făcut. Scorul rămâne 0-0. Ce păcat! 7 decembrie 1974, pe stadionul Bluefield din Tel Aviv, echipa României juca ultimul meci din 1974 contra echipei Israel. La pauză a fost 0-0, ca în minutul 80 Ștefan Samer să aducă victoria pentru România. Acestea au fost toate meciurile ale echipei naționale României din anul 1974. Am fost Dragoș și vă doresc zile minunate și fericite până la episodul următor, iar cu voia voastră mă înclin.